Și salutare la toți, numele meu este Gabriela. Astăzi ne-am venit cu al doilea clip de Brawl Stars. Deci, dacă vă place ce fac eu, nu uitați să dați și mie un like, un share, un subscribe, un follow pe Instagram la Gabi Legendara. O să las și link în descriere. Și tot un follow tot pe Instagram la chestii interesante. Dacă mai vreți episoade de genul, nu uitați să lăsați un like, să strângem la acest clip 3 like, nu, 5 like-uri, mă. Hai mă, 5 like-uri. Deci haideți să trecem la treabă. Intrăm pe Brawl Stars. Dacă nu știți, eu mai mi-am făcut un cont mic. Uitați, cutiile nu le deschid. Vreau ca să strâng maxim, deci maxim 30 de cutiuțe. Așa. Vreau ca să fac 30 de Brawl Box-uri și 4-5 Big Box-uri sau 3-4 Big Box-uri. În fine, vreau ca să fac suma de 30 de cutiuțe, că na, poate îmi pică o epică ceva. Avem aici de la și pe Coltano, dar Trophy Road-ul nu-l mai iau. Am zis că până la 700-800 de trofee nu-l mai iau. Sau nu-l mai iau până la 1000. Oricum Trophy Road-ul nu-l mai iau. Nici cutiuțele de aici de jos. Nu mai iau nimic, absolut nimic. Doar când bagă pe shop gen o cutiuță, atunci o să o iau. Dar pentru că e gratis. De în fine, hai să nu mai stăm la vorbă. Deci haideți să trecem la treabă. Dă și lui frumos sutură la Solo Showdown. Mă scuzați că nu mai am postat de mult, dar nu mai mi-a venit de clipuri. Așa, am făcut și noi suma de 25 de abonați. Yay! Aș vrea și dacă se poate să fac suma de 40 de abonați. Și după aia ușor urcăm și în 60. În fine, vreau să fac mai mulți abonați pentru că e mai OP așa, că te uiți mai multă lume, faci mai multe like-uri. Dacă ești așa cu puțini abonați gen ca mine, e mai nasol. Dar merge și așa. Eu sunt mulțumit că am făcut suma de 25 de abonați. Știu că nu e o sumă mare, că nu te-ai gândit că doar 25 de oameni te urmăresc. Mie îmi place și suma asta. Ceea ce eu nu mă gândeam că o să pot să fac suma asta, eu mă gândeam, hai mă fac eu 18, 19. Am văzut eu că primăm ceva noutăți. Dau eu să văd ce era, credeam că prime genul de la Modolin, de la Sinor de astea, dar nu, era de la abonați. Este bine că am făcut și altă sumă de abonați, eu sunt fericit, deci o să mă duc până la toaletă și revin. Și am revenit. Deci am câștigat aceea, cred că ați văzut că am luat locul 1, am făcut și noi 2 cutiute și ce bonus mai avem aici, facem și noi 3 Brawl Box-uri. Știu că este o sumă foarte mică, dar o să mai adune pentru că o să mai joc și mâine și pe mine și pe mine și o să mai postez clipuri. Dacă strângem această sumă de 5 like-uri, eu chiar mă mai postez clipuri, deci haideți să ne mai jucăm. Haideți să ne jucăm mai multe trofee, dar din păcate nu pot să dau play game ca să strângem mai multe trofee, dar îți dau eu. Dar merge și așa. Hai că eu aș vrea să fac azi 200, adică pot să fac azi, m-am jucat și eu azi să fac 250 de trofee. Bă, ești prost, m-a bătut un prost rău. Bă, am pierdut primul meu trofeu. În fine, nu ne supărăm că, na, am pierdut un trofeu. Știu că vi se pare că e cam ciudat pentru că, na, să te bate cineva la nici 200 trofee. Dar, în fine, iată-vă. Așa, Barley bate. Bum, bum, bum. O să mergem și la acest power-up să-l luăm, pentru că power-up-urile chiar te ajută și o să mai postez clipuri, o să postez clipuri și de Clash Royale. O să încerc să postez mai des, pentru că nu prea postez foarte rar de la un timp, dar nu mai am idei de clipuri. Deci chiar nu mai am. Dacă vreți să continui, după cum v-am zis, 5 like-uri la acest clip și eu o să continuăm cu seria de Brawl Stars. O să avem și noi o serie de live hack-uri care chiar o să facem live hack-uri, pentru că am văzut multe live hack-uri pe TikTok. Dacă eu mi le-am salvat,
o să vi leagă ceva și să le încercăm. O să încercăm și niște mituri pe Brawl Stars. O să încercăm de toate. O să facem clipuri de toate. Da, uite bă că am luat și eu în sfârșit ăla. Bă, asta e problema mea. Am o problemă, bă, băieți. Eu nu pot să sunt nici 3 brawl box-uri, că îmi vine să le deschid. Că mă gândesc, bă, poate pică ceva bun. Și așa bă, mereu și nu pică nimic și după aia mai nevoie și dau cu telefonul și până la acum îl sparg și rămân și fără telefon. Oricum, na, că așa e. Bă, ești prost să-mi bat piciorul. Hai să-mi bat piciorul. Îmi bat piciorul, bă, băieți. Am cam pierdut. Hai mă să băgăm și eu tirul ăla din greu, că na. În fine, oricum, telefonul ăsta dacă îl sparg, mai am unul, că genul ăsta e ăla de rezervă. Cu ăsta filmez și cu celălalt facem live-urile sau... În fine. Bă, da să-mi bat piciorul, că mai e toți draci. Ei, da, lasă că... Vă bate până la urmă. Nu știu ce am de piec la suma asta la trofee. Și să nu ziceți voi că vă mint sau că nu-s bun la Brawl, ba, eu cred că sunt destul de bun. Adică am cont de 5.000 de trofee și unul de 9.500. Știi? Și problema asta e că câteodată mai pierd, dar nu știu de ce. Pe la trofee mici, la alea mari, și la astea mici pierd. Hai bă frate, nu ești în stare să-l bați un colț. Bă, l-a bătut col, bă. Paulu. Dacă mă bate și pe mine. Bă, ești prost, luați mă. Luați gemurile. Sără în primul cu ultimat, așa, frumos. Să-i bătem și noi pe ăștia. Nu. Nu te-ai tu de-l primul. Bă, el primul unde ne rupă. E deja că ești pe apurile astea nu. Stai mă că mergem noi la ei în bază, bă. Faceți voi cu noi arfe. Ia treci mă tu. Tu ce faci? Aștepți? Ce aștepți? Hai că am și pe băgar pe bine. Hai să ne așezăm și noi frumos aici lângă ei la bază. Să-l la pândă, să-i pândim. Pentru că dacă ar fi după el primul să aibă el toate gemurile astea, el a zis, a și murit. Bum! Gata, am câștigat și acest meci. După ce am pierdut două, dar nu știu de ce, sau cred că m-am simțit bine, m-am făcut și noi pau, level 4 sau păr 4. 50 de bani și ce avem noi este, am făcut 3 brawl box-uri și un reward. Wow! Deci cam asta am și cu videoclipul de azi. Dacă vă plăcut, nu uitați să dați un like, un subscribe, un share, un follow pe Instagram, după cum am zis la tabelul. Oricum o să las linkul în descriere. Eu am fost Gabi. Pa! Pa!